În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Stăpâne Doamne, Dumnezeul nostru, izvorul vieții și al nemuririi, făcătorul la toată făptura văzută și nevăzută, care ai pus vremile și anii într-o a ta stăpânire, și îndreptezi toate cu economia ta cea cerească și întru tot bună. Mulțumim ție pentru îndurările minunate pe care le-ai făcut asupra noastră, în toată vremea trecută a vieții noastre, și te rugăm, întru tot îndurate, Doamne, binecuvântează cununa anului ce a sosit cu bunătatea ta și păzește pe binecredincioșii creștini români de pretutindeni, pe păstorii și învățătorii noștri. Înmulțește zilele vieții noastre într-o sănătate deplină sufletească și trupească și ne dăruiește sporire în toate faptele cele bune. Dăruiește de sus bunătățile tale întregului tău popor, sănătate și mântuire și întru toate bună sporire. Sfântă Biserica ta, țara noastră cu toate orașele și satele, izbăvește-le de toată reaua întâmplare, dăruindu-ne tuturor pace fără tulburare. Răzvrătirile resurilor strică-le cu puterea ta, iar pe noi întărește-ne, Doamne, întru iubirea cea către tine și între noi, ca să ne învrednicim cu inimă curată totdeauna. Aduce mulțumire ție, Părintelui celui fără de început și unuia născut, Fiului tău și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău Duh, Dumnezeului celui slăvit într-o ființă, și a cânta Preasfântului tău nume. Slavă ție, Dumnezeului și Binefăcătorului nostru, în vecii vecilor. Amin.